toată lumea și bine ați venit la primul episod din Fallout Shelter, adică un nou joculeț pe canal. Acum o să facem un vault nou, să vedem. Nu. Hai să vedem. 407. Facem. Ia să vedem. 400. Sau să punem aici, să punem aici. Nu. Na, că suntem... Create Vault. Să nu uitați să dați like, share, subscribe și dacă vă place seria asta de Fallout, să dați și la alți prieteni să vadă. Dați odată skip. Each room has a special attribute. Each housing dealers. Lasă că citim noi la poveste. Nu citim aici. Mr. Handy can help. Bă, frate, că vreau să citești și eu. Se dispare undeva. Habar n-am unde dispare. Mai mă. Acum, dacă vă de ce am memorie, ăla a fost doar un episod de Mortal Kombat. Oh my god. Avem să minăm. Power generator. Hai să vedem. Să punem aici. Ok. Intrați. Stai mă! Altă să l ajut. Ei! Ce se facă? Te dă acolo. Gata. E, unde-i? Aici? Ok. Ok. Tot nu aud bine. Așa. Avem 2 oameni. Deci 2 avem la generator. Să nu murim de foame. Ce facem? Hai, e greu jocul ăsta. Mă, că trebuie să te obișnuiești. Ok, sorry. Wow. What? Doamne, ferește. Ce joc. De ce nu-mi placă jocul ăsta? Sunt de... Hai să punem... Nu știu... De aici. Avem mâncare acum. Acum trebuie să avem water treatment. O să răpun tot aici. Mă, putere! Ce face cu puterea asta? Ia, ce de bine. Ok. Avem șoareci. Băi, nu-i corect. Deci, hai. 1. O să punem aici. Nu, putem în jos.
Acum să băgăm aici la crimă. Un punct și pe asta nu sunt punct. Acolo. Stai la intrarea. Ia stai la intrare. Ah, mănete. Episodul ăsta o să fie de maxim 10 minute. Că n-am făcut... ce e asta? Mă lasă așa. Living elevator. Ce spuneți? Ce să facem? Friend, Paris... Oh. Ne trebuie foc. Main room. Radio studio. Hai, până facem... Avem de 7 developeri. Atunci mai facem un... Cumpărăm, hai. Cumpărăm. Living. Acolo. E una mare. Powerful. Power generator. Una mare. Avem nevoie de una mare. Așa. Bă, ce frate, n-aveți lumină? Ce faceți? Așa. Dar nu mai vine. Asta e și mă afară. Noi. Unde-i? Harry Jenkins. Elevator, elevator. Băutul. Să mai vine cineva! Și asta nu să fie numai canalul, nu să fie numai jocurile ăsta pe canal. O să mai fac încă o grămadă de jocuri. Pentru că nu mai am Mortal Kombat. Hai să vedem noi dacă ajungem noi până în jos. Să vedem, nu fi sosit armament? Nope. Nu și va da seama. Mă plictisesc acum. Mâncare avem. Ia, uite ce vrea. Ara. Mulțumim. Nu. Asta o băgăm tot la vault aici. Miau. După aia să băgăm acolo. Ok. Am făcut mâncare? Iau ăsta pe mai iau. Ok. Piper. Acolo să s-o primesc. N-am. Da, am consumat toate astea. Aproape toate. Asta nu-i nimica. Am mai vin oameni, ce trebuie să facem? Quest-ul. Nu înțeleg nimica. Poză. Uite, asta o să o pun. O să o pun la... Asta să n-am făcut-o bine, vedeți. O să o pun la început. Să vedem cum o punem. Uele. Am mitit-o. Angul se bat. Niște spală. Aici se face apa. Da. Aici. Ok. Living character. Aici ne trebuie patul. Avem apă. Duș E. Sau. Dar mai bine, de ce stă așa de rău?
Avem... Eu să le spun level 9. Da, nu să le spun developers. O să le spun level... Oh, ai, a făcut level 2. Da, a făcut level 2 ăsta. Bă, dar cât mai mult? Am cât de bani? Nu cât de televizor, ceva. Ceva de singură. Helpic, nu? Mai bine vreau unul? Nu știu, asta. Unlock here. Pistol. Ce mai avem? Power. Caps. Weapon hardened shotgun. Da? Oh. Asta se pune unit. Dar nu trebuie să o pun la elevator. Și încă una să pun Rusty. Gata. Ia uite bă pe băieții. Fetele de fapt, fete, uite-le pe fetele. Le-a pus puși. Mai bine mutăm. Mâncărică! Ce se pun jos? N-avem pentru bani. Shop-ul. Ai, mamă. Dar n-avem și alte shop-uri să cumpărăm arme? Băi, ce este? Ce vreau arme? Am făcut level up. Hai să băgăm și pe asta. Cred că trebuie să o bag la elevator, nu? Nu băg. Am băgat acolo pe aia. Am făcut level up și tu, bravo! Te felicit! Hai să facem ceva cu camera, nu avem? Că avem 12. Nu avem? Că ne mai... Mamă, fix 2 ne mai trebuie. Cât am filmat acum? Wow, 12 minute. Cam asta a fost tot videoclipul. Să nu uitați să dați like, share, subscribe, să dați la alți prieteni. O să postez pe Facebook ca să vedeți. Da? Bye, bye.